Salutare la toți! Deci, azi am primit de la Essen, da? Și desigur că eu nu pot ca să nu vă arăt ceea ce am primit eu. Da, și desigur. Uitați-vă. Super. Așa. Deci să începem cel mai. Sunt două parfumuri. Da. Femeiesc și unul bărbătesc. O să le încercăm. Pentru că eu, pentru prima oară, mă ocup și chiar vreau, într-adevăr, să le probez. Nu miros nimic. Dar cel mai important, mapa. Uitați-vă la ea. Uitați-vă, vă rog frumos, la ea. Doamne! Wow! Super! Asta da. Lumea parfumurilor. E foarte. Aici sunt toate parfumurile. Toate, absolut toate parfumurile pe care vreți. E superb. E superb. Asta fiica mea a făcut. Nu trageți atenția. E superb. Oh. Wow! Așa, fetelor, eu nu am cuvinte, așa că care dorește mirosuri de parfum sau care dorește ceva special pentru persoana iubită sau chiar și pentru soție, prieten, partener, orice, mamă, tătic, chiar și, vă rog frumos, poftim. Luați, eu vă aștept cu un mesaj și desigur că comandați. Merită, chiar se merită.